Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați că este totuși o lectură colectivă general, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Și haideți să începem această lectură atemporală cu energia voastră. Care este energia, dragilor mei din Taur, în acest moment când urmăresc această lectură? Sunt multe. Care este energia? Energia voastră, dragilor, este o energie în care aveți nevoie de un pic de odihnă, ca să zic așa. Ori vis-a-vis, sau măcar o pauză. Aveți nevoie de o pauză, poate atât la locul de muncă, cât și chiar în dragoste. Da? E posibil ca în următoarea perioadă, pentru cei care sunteți interesați, să așteptați o anumită sumă de bani. Cartea în sine spune că acest lucru se va întâmpla, dar ca și energie, voi sunteți într-o energie în care chiar aveți nevoie de un pic de odihnă, de un pic de pauză, mai ales pe partea asta a muncii și, cum am spus, chiar și pe partea asta a vieții sentimentale. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul Rider-Waite. Energia am extras-o din arcanele majore ale tarotului de Marseille. Și să vedem care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Taur în momentul în care urmăresc această lectură. Care este importanța, situația importantă a dragilor mei din Taur în momentul în care urmăresc această lectură. Haideți să vedem. Dragilor, voi în acest moment sunteți, deja avem trei energii aici. Sunteți ca, de fapt poate vă reprezenta foarte bine pe voi. De ce? Pentru că e regina de monede care reprezintă zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În acest moment sunteți foarte axată pe independizarea voastră, poate din punct de vedere material, în primul rând. Această regină de monede de obicei reprezintă arhetipul omului practic, omului care vrea stabilitate, care este de încredere, care are un mare simț de responsabilitate, dar în același timp eu aș spune că sunteți foarte practici, sunteți foarte atenți pe finanțe, pe siguranța atât a voastră, în primul și în primul rând, cât și față de cei dragi vouă, ceea ce voi simțiți că vă aparține, atât din punct de vedere emoțional, cât și din punct de vedere material. Sunteți foarte realiști, nu sunteți, cum să zic eu, nu poate să vă ducă chiar așa ușor cu zăhărelul, da? Adică să vă lăsați duși de fantezii, da? Dar sunteți într-un moment în care nu vreți să lăsați nimic la întâmplare și să vă construiți ceva foarte solid, da?
Tocmai de aici, caracteristica principală a reginei de monede este că își prețuiește foarte mult independența și de obicei, chiar și atunci când își caută o pereche, trebuie să fie una stabilă, da? Atât emoțional, dar cât și financiar. Cred că este una dintre cele mai selective, ca să zic așa, regine din tot tarotul, în comparație cu celelalte trei regine ale celorlalte elemente. Așa că voi sunteți într-o perioadă, așa cum am mai spus, în care vă axați ori pe independizarea voastră din punct de vedere financiar, da? Într-o carieră, nu știu, să începeți ceva nou relaționat cu munca și asta să vă aducă ceva bănuți în plus, ori pur și simplu sunteți foarte atenți pe finanțe și pentru a obține o stabilitate. Ce nu este atât de important sau ce nu poți vedea tu în acest moment, un rege de monede, un alt caracter asemănător vouă. De ce? Pentru că face parte din același element de monede, este cineva în interesul vostru pe care trebuie să vă spun că ori deja vă cunoașteți, ori deja îl știți. Este o energie care are cam aceleași principii. Este cineva destul de matur, cineva destul de practic, stabil, de încredere, are simțul responsabilității și eu aș mai spune că e posibil să aibă și o anumită putere, da? Să fie o figură așa mai puternică, mai protectoare, da? Poate chiar și ca aspect fizic să arate lucrul ăsta. Și pe lângă acest aspect are simțul datoriei. Iar chiar dacă voi în acest moment considerați că nu puteți vedea acest lucru sau nu-l știți sau nu prezintă prea multă importanță, totuși e o conexiune foarte puternică, atât fizic cât și emoțional pentru voi. Și care ar putea, într-un anume fel, să corespundă cu așteptările voastre, cu ceea ce voi vă doriți. Asta mai ales pentru cei care aș zice că ați cunoscut pe cineva, este cineva din trecutul recent, dar care trebuie să vă spun că cumva aveți aceeași direcție, chiar vă poate oferi, nu știu, e cineva care probabil are și o casă, are o poziție socială bună, are ceea ce voi căutați în acest moment. În schimb, chiar dacă voi aparent spuneți, domne, este important pentru mine, nu știu eu cât de important, pentru că, cel puțin în poziționarea cărților, mie mi-arată că nu știu cât de tare este așa. Avem justiția. E posibil ca voi să nu prea dați importanță în această perioadă unor anumite aspecte legale. Știți că sunt importante, adică îi cunoașteți valoarea, ca să zic așa, dar nu prea dați importanță foarte mare. Orică este cineva care critică foarte mult, care are niște idei foarte rigide, nu știu dacă Zodia Balanță vă spune ceva, este o energie feminină. O energie care are o gândire destul de rece, destul de exigentă, e foarte puțin flexibilă, da, care merge foarte mult, domne, trebuie să fie perfect sau trebuie să ajungă cel puțin la perfecțiune, da? Acum e posibil să fie vorba și de o parte maternă, care în permanență să stea așa în spatele vostru și să încerce oarecum să influențeze. Acum e bine cunoscut faptul că justiția are o foarte mare conexiune cu regina de spade, da? Care despre asta ne vorbește, da? O regină de spade întotdeauna va fi cineva foarte hotărât, foarte sigur de sine, da? Cu o mână de fier, da? Pentru a conduce în general grupuri, societăți și nu prea negociază. Cam așa e și cu justiția.
Știți că este importantă probabil și părerea acestei energii, dar cu toate astea voi sunteți aplicați, ca să zic așa, sunteți priviți această energie prin prisma principiilor voastre și valorilor voastre și cum vedeți voi probabil o relație. Este foarte interesant faptul că nu mi-apar cupe, dar în schimb mi-apar foarte multe monede. Asta îmi vorbește foarte mult de bani, de muncă, de posesiuni, de anumite rezultate. E o energie de pământ. Cum eu de-al mintere aș spune că putem vorbi și de situația, nu știu dacă vorbim de partea asta a muncii sau a banilor, e posibil ca voi să nu luați în calcul o anumită părere sau un anumit ceva legal, vreo hârtie legală, vreo comunicare care vă vine sau v-a venit deja. Să nu o luați în calcul, iar asta pentru că mizați pe altceva care e mult mai practic. Aici avem pur și simplu o comunicare, da, este ceva într-adevăr scris, gândit, dar voi mizați foarte mult pe ceea ce este practic, pe ceea ce este palpabil, pe ceea ce se poate vedea. Și atunci, chiar dacă știți că are o importanță, totuși nu vă, cum să spun eu, nu îi acordați așa mare atenție. Acum, este posibil, mai ales că ce anume trebuie să știți voi cu acest 8 de monede, că într-adevăr este importantă și atenția la detalii este chiar importantă și că contează foarte mult lucrurile concrete, lucrurile reale pe care tu le poți vedea. Asta ar trebui să știți, da, cu acest 8 de monede, și că orice îți dorești în viață trebuie să fie și cu implicare, da? Implicare și muncă. Muncă asiduă și o atenție la detalii destul de mare. De ce anume ar trebui voi să țineți cont? Și avem un paj de monede. Ar trebui să țineți cont de faptul că de asemenea ne vorbește de practicitate, dar ar trebui să țineți cont și de faptul că trebuie să existe și o disciplină, trebuie să ai poate o strategie, da? Și să fiți dispuși să investiți timp și efort pentru a vă atinge țelul. Este într-adevăr un proiect bun, un proiect cu o bază solidă, un proiect realist, dar pentru a ți-l atinge este nevoie atât de timp cât și de efort și de atenție la detalii. Ca și sfat sau ca și rezumat, rezumat, luați-l cum vreți, concluzie, da? Avem un 6 de monede, un 6 de monede care îmi vorbește despre a fi capabil să dai, dar să și primești, cum de asemenea să acordați totuși un pic de atenție acelor chestiuni legale, acelei analize financiare pe care sunteți conștienți că are importanță, dar totuși nu-i acordați atenția cuvenită. Cum de asemenea trebuie iară ca și sfat să fiți atenți ca nu cumva în jurul vostru să fie vreo energie care să profite mai mult decât trebuie de bunătatea voastră. Pentru că se știe, regina de monede e mai numită și mama tuturor răniților. De ce? Pentru că în permanență pentru a ei este acolo și de unde are, de unde n-are, întotdeauna va scoate câte un mic ajutor pentru cei care sunt la nevoie. Ca și zodii,
Ca și zodii, predomină zodiile voastre, dragilor, Taur, Fecioară, Capricorn, avem și zodia Balanță. Și cu arcanul major avem zodia Săgetător. Asta dacă rezonează cu careva dintre voi. Haideți să vedem acum care este mesajul îngerilor pentru voi. Și este bucurie. Bucuria este cea mai ridicată din toate energiile, este un sentiment magic care te face să simți că totul este posibil. Bucuria se naște din aprecierea fiecărui moment pe care îl primești. Este sentimentul care îți permite să creezi prezentul și viitorul dintr-un punct cât mai ridicat, dintr-o vibrație cât mai ridicată. Acest mesaj de fapt spune că trebuie să nu uiți în primul și în primul rând să trăiești, să te bucuri de lucrurile care ție îți fac plăcere, dar în același timp să fii fluid. Da? Să avansezi, să nu stagnezi. Eu aș zice că nu este o lectură rea deloc și eu sper din tot sufletul să vă fi răspuns poate la anumite întrebări pe care voi vi le-ați fi putut pune. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Astăzi eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc pentru like-uri, comentarii, distribuiri, faptului că vă abonați, sunteți minunați și din partea mea mii și mii de mulțumiri. De asemenea, invit pe toți cei care încă nu ați făcut-o, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai doriți să vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți să ne întâlnim aici pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, multă energie pozitivă, multă înțelepciune și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.